Salut! Bine ați venit la Zero to English, engleza pentru toți. Astăzi vom învăța despre pronumele personale. Haideți să începem. Vă rog să repetați după mine. I, eu, you, tu, he, el, she, ea, it, el sau ea, we, noi, you, voi, they, ei, ele. Haideți acum să facem câteva exemple, câteva exerciții. I am happy. Eu sunt fericit. You are happy. Tu ești fericit. He is happy. El este fericit. She is happy. Ea este fericită. It is happy. El sau ea este fericit sau fericită. We are happy. Noi suntem fericiți. You are happy. Voi sunteți fericiți. They are happy. Ei sau ele sunt fericiți. Fericite. Mulțumesc!